Polițiștii romașcani au prins asupra faptului în noaptea de 15 spre 16 mai, în jurul orei 3, pe alea Liliacului, un tânăr care avea asupra lui bunurile furate dintr-o autoutilitară parcată în această zonă. El a fost reținut de poliție și confruntat cu proprietarul mașinii, care și-a recunoscut bunurile furate, respectiv radiocasetofon și 4 siguranțe electrice auto, lucruri care au fost restituite păgubitului. Mai 2016, în urmă unei sesizări, polițiștii din cadrul Poliției Municipiului Roman au depistat la circa 50 de metri de autoutilitară un tânăr de 16 ani, asupra căruia au fost găsite bunurile sustrase din autovehicul. Totodată s-a luat legătura cu proprietarul vehiculului, care și-a recunoscut bunurile și au fost restituite, iar în cauză sunt continuate cercetările sub aspectul săvârșirii infracțiunii de furt calificat. După finalizarea cercetărilor polițienești, dosarul penal va fi completat cu rechizitorul procurorilor de la parchetul de pe lângă ștecătoria Roman, care vor dispune trimiterea în ștecată a tânărului prins în flagrant, în timp ce încerca să fugă cu bunurile furate. Acesta riscă o pedeapsă privativă de libertate de la un an la 5 ani pentru săvârșirea infracțiunii de furt calificat.